Salutare toată lumea, eu sunt Vlad, iar astăzi o să facem un nou episod din seria Excursii cu Vlad. Și de această dată suntem tot în Maramureș, în comuna Moisei, și vom vizita Mănăstirea Moisei. Doamne ajută! Mănăstirea Moisei se află la poalele munților Rodnei. Acel vârf este vârful Pietrosul Rodnei, cel mai înalt din munții Rodnei. Poarta de intrare în curtea Mănăstirii Moisei. Vom intra și noi, Doamne ajută! Legenda Mănăstirii Moisei spune că doi soți credincioși din Moisei, Dochia și Moise, în jurul anilor 1600, au avut un fiu ce a plecat de acasă în Borșa cu scopul de a se căsători și nu s-a mai întors, iar ei s-au gândit să construiască o mănăstire pentru ca el să fie ocrotit oriunde s-ar afla, viu sau mort. Au ales acest loc să construiască mănăstirea deoarece au auzit din subteran sunetul unui clopot. În zonă se știe că trăiau sihaștrii. La finalizarea mănăstirii a venit fiul lor, Grigore. La terminarea mănăstirii a venit de nicăieri un călugăr pe nume Grigorie. Era chiar fiul celor doi soți, Dochia și Moise. Între timp el trecuse munții și se călugărise la Mănăstirea Putna. Mănăstirea Putna fusese invadată de tătari, iar el strângea fonduri pentru refacerea mănăstirii. L-au convins să rămână, iar el a acceptat, dar a dorit să rămână călugăr la această mănăstire o perioadă. Mănăstirea Moisei a ținut de Mănăstirea Putna din punct de vedere administrativ. Lăcașul de cult a fost sfințit de către mitropolitul Sava al Ardealului, în prezent canonizat. Unul dintre cei mai importanți călugări ai acestei mănăstiri a fost Sfântul Iosif Mărturisitorul. La această mănăstire a funcționat și o școală, dar și un atelier de pictură. Ulterior, mănăstirea a intrat în proprietatea greco-catolicilor și a devenit o mănăstire greco-catolică. Actuală biserica a mănăstirii mari, cea de piatră, a fost construită între anii 1905-1910. În anul 1948, mănăstirea a revenit la ortodoxi, dar a fost o simplă biserică de parohie. A redevenit mănăstire, tot ortodoxă, abia după Revoluție. Vom intra și noi în biserica mare a mănăstirii. Doamne ajută! Un altar de vară, hramul mănăstirii este Adormirea Maicii Domnului. În acest loc se organizează unul dintre cele mai mari pelerinaje din Maramureș la această mănăstire. O icoană a Adormirii Maicii Domnului. Doamne ajută!
se va mai construi o biserică mai mare în această zonă. Biserica de lemn a Mănăstirii Moisei, biserică ce are pictură originală din anii 1700. Vom intra și noi în ea, Doamne ajută! Tot la Mănăstirea Moisei avem Centrul Pastoral, Cultural și Monarhal, Sfântul Mitropolit Sava Brancovici, cel care a sfințit Mănăstirea Moisei. O imagine de ansamblu din curtea mănăstirii. Este o mănăstire ortodoxă de călugări cu viață de obște și vârful pietros Rodnei. Un loc încărcat de spiritualitate în mijlocul naturii din zona Maramureșului. Doamne ajută! Dacă veniți la Mănăstirea Moisei, aveți și un mic muzeu pe care îl puteți vizita. Într-o căsuță în stil maramureșan este muzeul, după cum puteți vedea. Bun, acesta a fost videoclipul meu de la Mănăstirea Moisei din Maramureș. Sper că v-a plăcut. Până data viitoare, nu uitați de sugestii de alte obiective turistice pe care vi le doriți să le filmez în zonă. Mai puteți vizita Mănăstirea Bârsana, cât despre cazare puteți să vă cazați în Moisei, în Borșa. Până data viitoare, eu am fost Vlad, Doamne ajută, la revedere!